se poate realiza o autonomie teritorială și dacă da, când? Niciodată. Ez sohasem. Pentru că România este definită ca stat unitar, Mivel Románia național, unitar, meghatározása suveran. Niciodată România nu va accepta conceptul de drepturi colective pentru minorități. În schimb, România este un susținător fără rezerve al drepturilor individuale ale minorităților. nu am pus niciodată la îndoială faptul că politica României în domeniul minorităților corespunde întru totul normelor europene. În mod practic, autonomia culturală este recunoscută și de România în contextul în care este asigurat învățământul în limba maternă, păstrarea tradițiilor culturale. Diferența este că România nu recunoaște ca drept colectiv, ci ca un drept individual. Traian Băsescu se află într-o vizită oficială de 2 zile în Ungaria, prima pe care o efectuează în calitate de șef al statului român. În cea de-a doua zi a vizitei sale, președintele se va întâlni cu reprezentanții minorității românești din Republica Ungară.